Pe cum să nu? Păi ia uite. N-ai. N-am curaj? Hai, ne dăm? Ha? Ne dăm? Vrei tu? Hai, mă, ne dăm? Păi mie să nu fie rău. Nu știu. Păi fie. Ha? Păi fie rău. Ia uite pe ce ăstea te duci. Păi și vine rău și pe urmă ce fac? Și ce pârtie, piculă, ce mișto e. Ia uite-te și e numai așa. Vezi? Ia uite câte Da, traseu. e traseul lung pe acolo, da. E super. Dar mi-e frică să nu fie rău. Mai să întrebăm. Fai de Și mine, acolo e superb. pârtia. Da, acolo e pârtia, da. E superb.